În primul episod al excursiei în Islanda. O pasăre îmi fură mâncarea, evoluăm la Bârna, stăm în bătaia vântului. N-am mai făcut de mult chestia asta. Suntem în aeroport, în München, și urmează să zburăm către o destinație surpriză. Cum surpriză? Că scrie în titlu. Ok, scrie în titlu, mergem în Islanda. Vom sta acolo 2 săptămâni, vrem să facem turul insulei de la vest la est și de la nord la sud. Hai în Islanda! Un zbor cu escală în Germania ne-a adus în capitala cea mai nordică din lume, Reykjavik. Azi e o zi tipică de Islanda, vreo 8 grade afară, mijloc de iunie, plouă într-una. Planul nostru pentru astăzi este să vizităm Reykjavikul. Biserica din spatele meu se cheamă Hallgrímskirkja. Bine, urmează 2 săptămâni în care o să depun un efort lamentabil să pronunț cât mai ok numele astea islandeze. Hallgrímskirkja, și este poate cel mai recunoscut monument din Reykjavik. O să intrăm puțin înăuntru, iar apoi o să mergem în centru, o să vedem parcul, o să vedem Oceanul Atlantic și cred că lumea e destul de plouată și nu mai are chef să mai vorbesc, așa că o să ne punem glugile și o să mergem mai departe. La ieșirea din Biserica Luterană am luat la pas coloratele străzi ale Reykjavikului. Începuserăm tura de lac, dar nu am terminat-o pentru că am găsit un domn care ne-a dat niște pâine și am găsit foarte multe păsări. Am găsit rațe, am găsit și o lebădă. Activitatea numărul 1 în Reykjavik, să dai de mâncare la păsări. Și ultima, hai cu una. Am ajuns și la ocean. Pentru noi, o zi în Reykjavik este mai mult decât suficientă, pentru că avem o țară întreagă de străbătut. De mâine vom începe turul Islandei. Avem 14 zile la dispoziție pentru a face turul întregii țări. Vom străbate mii de kilometri cu mașina și cred că provocarea principală pentru noi este că va trebui să schimbăm cazarea în fiecare noapte. Practic, vom ajunge seara târziu la fiecare cazare. Acolo vom sta câte o singură noapte, iar a doua zi dimineața ne vom face bagajele la loc și vom pleca. Dar în Islanda, cel mai fain nu este destinația, ci este drumul și o să vedeți de ce pe parcurs. Prima oprire, cascada Glymur, a doua cea mai înaltă din Islanda. Traseul urcă treptat, vreo 260 de metri. O să trecem pe lângă foarte multe cascade mai micuțe și vom ajunge apoi la Glymur, la cascada cea mare, a doua cea mai înaltă din Islanda.
la primul mare obstacol al traseului de astăzi și anume un pod, bine e mult spus pod, e o bârnă de lemn peste un râu învolburat și o să încercăm să trecem chiar acum, arată așa ceva. Am reușit să urcăm fără să pice niciunul din noi în apă, cel puțin până acum. Din punctul ăsta începe o urcare destul de dificilă, avem de urcat cei 250 de metri pe distanță foarte scurtă, cam 1 km și un pic. Deci e un pic de urcat, dar cu siguranță priveliște o să merite când ajungem în vârf. N-am trecut de multă vreme pe lemnul ăla de peste râu și cred că am văzut de atunci vreo 10-15 cascade, cel puțin. Sunt peste tot multe firișoare, mici, mari, medii, până la cascada principală. Foarte drăguț. Asta din spatele meu este cascada Glimul. Raportul efort de pus priveliște este foarte avantajos. Am urcat practic o oră jumate din parcare ca să ajungem aici. Pe parcursul traseului sunt 3, 4, 5 chiar puncte de unde se poate vedea cascada și din fiecare punct se vede o idee diferită. Mai ales pentru cei care nu pot să petreacă foarte mult timp în Islanda, drumul până aici durează o oră, hike-ul o oră jumate e o idee foarte bună pentru excursie de o jumătate de zi. Noi, în schimb, mai avem foarte multe lucruri de văzut chiar astăzi, așa că ne vom întoarce din punctul ăsta, mergem înapoi la mașină și ne continuăm drumul. Am zărit de pe marginea drumului înspre peninsula Snæfellsnes ceva care ne-a atras atenția. Ajunseserăm la stâncile Gerduberg, coloane perfect hexagonale de bazalt. Ele s-au format acum mii de ani după erupția unui vulcan la contactul lavei cu apa mării. Cam astea au fost Gerduberg Cliffs. Poate în orice altă țară am fi stat o oră, 2, 3 ore să facem o tură înainte și înapoi, să le vedem ca lumea, dar suntem în Islanda, mai avem atâtea de văzut și mai avem chiar atâtea de văzut astăzi. Așa că nu putem sta mai mult, mergem către următorul loc, o plajă, pentru că chiar se făcuse cald, sunt deja 10 grade afară, merităm și noi să mergem la o plajă. Următoarea oprire, poalele vulcanului Snæfell, care dă și numele peninsulei. Nu știu dacă se aude ceva, dacă se aude cinste microfonului ăsta, suntem acum în inima peninsulei Snæfell. Ăla din spate este vulcanul Snæfell și în cealaltă parte o să vă arăt acum un cadru. E plin de pescăruși, pufini și un specimen foarte des întâlnit în natură, gătă făcând poze la pescăruși și la pufini. Uite pufini! Este unul dintre cele mai frumoase, dar aprige locuri în care am fost vreodată. Deși este soare, sunt
maximum 5-6 grade și vântul bate cu 40 la oră, 50 la oră pe puțin. Păsările alea de acolo se cheamă pufini. Nu era pufin, era alca mică, razorbill. Stați liniștiți, nu plecăm noi din Islanda fără să dăm de pufini. Am ieșit să ne plimbăm pe plajă. Se numește Dritvik, este o plajă vulcanică. Este formată din multe pietricele din astea. Sper că se văd. Momentan plaja asta este privată, este doar a noastră. De la locul de parcare am mers aproximativ 20 de minute pe aici. Vremea este extrem de schimbătoare, da, nu vă lăsați înșelați, deși acum poate părea că este superbă, vremea în orice clipă se poate schimba și poate începe ploaia. Extenuați, am străbătut și ultimii kilometri ai zilei până la un fenomen rar întâlnit. A fost o zi lungă, dar am ajuns până la urmă la ultimul obiectiv al zilei. Nu este, în schimb, orice obiectiv. Este un crater de vulcan. Se numește Saxhol, iar islandezii au fost amabili să ne facă niște trepte până în vârf. Sunt, cred că, vreo 3-400 de trepte din astea, însă sunt la înălțime foarte mică și nu e... Ok, e destul de greu. Ziua de azi m-am cam obosit și chiar dacă nu pare, e aproape de ora 9. E iunie și suntem în Islanda. Cu un ultim efort, am alergat până în vârf pentru a putea privi direct în conul vulcanic. Toate astea s-au întâmplat numai în primele 2 zile. De-abia aștept episodul următor. Pufinii nu ne mai scapă. Dusterul ne duce la capătul lumii. Dau nas în nas cu mama tuturor cascadelor.